apărați și educați și spălați și au o situație cum au toți copiii, înțelegeți? Da, nu o judec pe ea, eu nu o judec. Eu spun doar la lume adevărul. Eu nu judec pe nimeni, eu am mai spus. Eu spun doar adevărul care îl minte ea, înțelegeți? Da, Elena Dumitru, uitați ce a